Pavlușa iar întârzie. Ne-ai auzit? Oamenii pe internet se îndeamnă să cumpere câte o ladă de fructe ca să ne susțină. Băi, știi ce? Frumoși ăștia tăi de pe internet mai gine ar lua sapa și hârlețul, mă. E că și tot problema. Noi mai departe de sap și hârleț nu vedem. Ne-am deprins ca în colhoz? Creștem producția și așteptăm ca cineva să vie să o iei? Și tu ce propui, băi, deșteptule? Trebuie să ne schimbăm. N-avem încotro. Să ne învățăm să folosim fonduri din Europa, să aducem tehnică nouă, să găsim parteneri și să vindem. Mata vieți și piața s-au deschis. Câte posibilități. Și la ce gust au merele noastre, trebuie să ne învățăm să vindem. Băi, Pavel, aici nu-i colhoz, băi. Ne-am înțeles la 7 sfânt, la 7 trebuie să fie aici. Dezvoltăm agricultura pentru un viitor normal. Moldova, Europa.